Lecția 87, fx egal cu 1 plus x la puterea alfa, calculez derivata teodulien a acestei funcții. Păi, u la n derivat egal cu n cu u la n minus 1. Prima derivată. Fx alfa x plus 1 derivat x plus 1 la alfa minus 1 egal cu alfa pe lângă x plus 1 alfa minus 1. Derivata a doua egal cu alfa minus cu alfa minus 1 x plus 1 la alfa minus 2. Derivata a treia egal cu alfa minus 1 alfa minus 2 x plus 1 la alfa minus 3. Derivata a patra alfa minus 1 alfa minus 2 alfa minus 3 x plus 1 la alfa minus 4. Termin. Fn de x egal cu alfa minus 1 alfa minus 2 alfa minus n plus 1 alfa minus n plus 1 x plus 1 la puterea alfa minus n. Și asta se poate demonstra și prin inducție matematică. Nu este greu de intuit, de făcut în acest caz, dar atenție mare la calcul.